Hai, cu tu primul. Duceți-vă. Gabi, Eu cred în fantome, nu... știți pizde. Te-ai mort. Dă-i drumul și la blitz, bă. Stai că dau acum drum. Ce? Haide, David! Haide, vii? Ți-e frică? Nu, acolo. Aici. Haide. Hai să urcăm sus. Nu urc sus. De ce? Nu urc, n-am pe. Haide. Da! Vii? Da, nu sus. Te rog. Vii? Bă, man, dacă suntem toți, nu o să ne mai fie frică. Haide și tu, Gabi, că nu o să ne mai fie frică. Dar nu urcăm sus. Să mergi la intrare, după aia plec. Gabi, stai! Stai cu aia. Stai puțin că filmez. Gabi! Stai. Vino, mă, să vezi că nu-i nimic. Au! Gabi, să-mi bat pula măta! Gabi! Ca să dau chef. Bă! Hai că intrăm iar. Gabi, ești cu noi, nu ne... Uite, să nu vino, fie. Ești cu noi. Vino ca să vezi ce scrie. Nu, măcar în spate, voi. Dar veniți, mă, stați în spatele nostru. Uite, scrie club sportiv Titan. Fitness. Bă, ia uite ce-am găsit. Da. Scrie fitness. Hai, Gabi! Facem vlog. Hai, mă, pe bune, nimic, are. Uite, ba nu. Ba nu e. Uite, scrie club sportiv. Mă, coaie, nu prinde ăștia. Uite, scrie club sportiv Titan. Fitness, ce scrie, așa. Și karate, da, mă, scrie Băi, am zis karate, normal. Da, hai, merge, te rog. contact. Gabi, eu nu urc oricum. Eu nu... Hai sus, mai aici, în dreapta, în baie. Bă! Hai în baie, că e o baie aici, vii? Merge! E o baie aici, haide. Gabi, ajută! Bă. Hai spre o baie pe dreapta. Hai. Am urcat sus deja. Pută să mor. Gabi! Eu stau la parter. Hai, tu cum să mă măcă, vreau să zic un rând. Vino mă că nu... Hai, ne prinde tot Că lumea nu mai din e cauza nimeni asta. aici în clădire. De unde? Și auzea pe asta gălăgie. Nu, Ba da. poate să doarme. Bă, mamă ce m-am speriat, am crezut că se mișcă ceva. Uite, hai, vin. Uite. Ce? Am filmat. Am filmat-o. Da. Nu mă mor pe aici. Am urcat la rezervă. Bă, am găsit ceva. Ia. Uite că la ce e o mănăcie. Nu, iau tu. Ia. Hai mă sus, vino. Nu mă duc. Bă, se mișcă ceva. Hai mă sus, că m-am urcat sus. Bă, cum m-am urcat sus? Haide. Hai, uite-o. Hai. Hai, tu. Dar vii cu mine? Da. Hai. Doar sus, puțin sus. Hai. Hai, sus. Merge. Aici. Hai. Voi sus? Holy shit. Hai că vin. Hai că vin bine acum. Unde e Gabi? L-am fugărit puțin, a plecat. Gabi, Tu-s morți, Gabi, vino cu noi, da cu piatră. Frate, ești tu clădirea. nu știi pe toate că...
Hai. Hai toți, n-aveți tu pe toți. Nu ți la mine. Ești cu mine. Și? Atunci nu ți la mine. Ești copil! Cineva merge Și? în clădirea asta. Eu măcar n-am frică ca tine. Nu vine nimeni în clădirea asta. chestie normală. Exact, frica e o chestie normală, la toată lumea le e frică. Ține acum că nu e nimic. Hai să mă la că nu am să pot zice o e ca proprietate privată. Măcar hai. N-aveți voie, chiar dacă nu Uite cu ei. Adevărat. Bă! Hai de pula mea! Ce? Toți la mine! Ce prostit, bă. Copile, am găsit ceva, ești ratat. Coaie, fugi? Nu e adevărat, copile. E graffiti. Mamă. Hai, urcăm sus? Nu urc. Hai, mă, că urcasem. Ce? Până ataci morții tăi. Mamă, vor și sărma asta. Hai, bă, măcar în camera asta de pe dreapta. Stai. Hai, urcăm? Stai, ce scrie? Fugi, porice? Pericol. Ah, pericol. Hai, urcăm? Hai, mă, că am urcat. Stai puțin. Da, merge. Da! Aici, la intrare. Deci dacă vine Tu ești primul. Uite, merg în față, dar vine pe mine. Hai, merg pe mine. Hai. Nu stai. Uite, dar hai să fii cu mine. Haide, mă! Merge, stai aici la intrare. Uite că Bau! Uite, mă, ne-ai nimica. Uite, așa coi. Vezi? Aici mai e înfricoșător? Da. Așa. Mergem în camera aia de acolo? Dați băieți. Hai înapoi. Mai e o cameră acolo, vii? Nu, lasă. Stai! Fugi, coaie, fugi! Fugi! Marge! Ajută-mă să dau asta jos. Stai. Fugi că e boschetar. Cam a fost cu acest vlog. Ne vedem data viitoare. Așa a fost frumos în Ca să știți, eu clădirea părăsită. Am avut dreptate. Ok, v-am saltat. Ciao. Nu uitați și de like și de subscribe, v-am pupat.